Să crești un copil implică responsabilitate. Că e la munte sau la mare, la țară sau la oraș, fiecare părinte face cum crede că e mai bine. Copiii mei trebuie să asculte ce zic eu. Ce zic eu e lege. Diferențe sunt peste tot, dar toți vor același lucru, să aibă un copil minunat. Pentru asta este nevoie de anumite reguli și principii. Severitatea și disciplina, în primul rând, astea spre primul plan. Dar oare aceste principii pot fi aplicate atunci când vorbim despre adolescenți rebeli? Mie nu pasă că îmi impune cineva vreo regulă. Eu am regulile mele, eu mi le respect pe ale mele, nu pe ale alții. Când adolescenții și părinții sunt altfel croiți de soartă și de mediu, lucrurile devin complicate. Ți-am zis să pleci! Nu ți-e rușine la Nu obraz? mi-e rușine! De ce? Pleacă, mă! Atât de complicate încât cer o rezolvare. Mă uit la el și nu recunosc ca fiind copilul care l-am crescut și l-am învățat atâtea lucruri bune. Astfel, doi adolescenți care nu se cunosc se vor întâlni pentru a petrece o săptămână într-o altă familie, alături de alți copii și părinți, iar regulile sunt stricte, mult prea stricte pentru cum sunt ei obișnuiți. Câte absențe ai? Fără număr. No, fără număr mulți tu, vaca, cât stai la mine? Cu Ce du-te, mă? Ce faci mic? Ce du-te, mă, faci mic de la așa? Crezi că mă încălzești ceva? De pachetul aici. Păi, și asta, nu ne înțelegem. Am gătat cu țigările. Încă asta și la școală. Să nu-și spună Alicia, că mi-e fără că să le pare rău. Că s-au născut pe planeta asta și că m-a întâlnit. Sabina Pop are 17 ani și este din București. Ca multe dintre adolescente, visează să devină vedetă într-o bună zi. Nu și-a ales încă drumul, iar încercările ei de până acum nu sunt văzute cu ochi buni de mamă. A fost abordată cu modeling-ul pe stradă. Am încheiat un contract cu acea firmă. A fost plecată în Japonia și de acolo s-a schimbat extraordinar de mult. Adică de atunci a devenit stăpână pe ea. Vreau un pic de libertate, vreau ceva nou, vreau ceva ce până atunci nu făcusem. De ceva vreme, mama a observat că Sabina neglijează școala. Încearcă să-i o dea exemplu pe Georgiana, sora ei mai mică, dar soluția a început să funcționeze tot mai rar. Când o să văd și la tine dată pusă, lecție, scrisă, în clasă, ca ea? Pe la noi e școala. La voi nu se face școală, se face altceva, nu? Și avea note foarte mari. Și dintr-o dată a ajuns să aibă 6 la purtare, să aibă medii de 5. De foarte multe ori vorbește foarte urât cu mine și e obraznică. Treci imediat și demachează-te. E aici? Dar nu mă demachiez. Și te demachiezi imediat. Dar nu mă demachiez. Mi se Bă, dar tu nu te uiți la fața ta, tu nu te uiți că ești copilă, pentru ce trebuie să te machiezi? Pentru că îmi place. Un pic de respect așa, nu ai? Nu. A fost de vreo 2 ori care chiar a și dat în mine, adică practic cu palma. Țip la ea, să o acopăr pe ea ca să mă audă, pentru că altfel nu mă aude. La un moment dat am ajuns să cred că ea face toate lucrurile astea numai ca să mă vadă pe mine nefericită. Mă simt groaznic când o văd pe mama plângând, mă duc la ea, încerc ca să o împac. Cu 2 căsnicii ratate, din care le are pe cele 2 fete, mama știe că de pe urma unei relații, chiar și la vârsta adolescenței, se poate suferi mult. De aceea încearcă să-și sfătuiască fata să nu greșească, greu însă de găsit o cale de comunicare. Deci a avut primul ei prieten care ea mi-a spus că va vorbi timp de 3 ani cu el, dar eu n-am știut. S-a culcat cu el normal și bineînțeles că pe urmă i-a dat cu flit. Încă și-a dat seama că el și-a văzut treaba bine făcută și nu l-a mai interesat. Dar de atunci s-a schimbat foarte mult. Cu flit îi tratează pe toți și își bate joc de toți. Am avut destui prieteni ca să pot să-mi dau seama dacă el a meritat sau nu. După ce a terminat cu Florin, mi-a prezentat un băiat și a început să-i cumpere lucruri. El ținea numai pe post ca să-i cumpere ceva. Sabina nu se simte deloc bine în sânul familiei. Își simte prietenele mult mai aproape decât sunt sora sau mama. Frate, dar fă-ți un prieten să-l cunoască și ea și poate te-ar lăsa. Ce prieten fotbalist, cu bani, tânăr, Bun și ăla, bun și ăla. de Andreea. Știi prea bine că mie nu-mi plac fițoșii. Eu, din punctul meu de vedere, cred că am făcut absolut totul. I-am dat exemple, nu știu ce să mai fac cu ea.
Robert are 16 ani și este din Câmpul Lung Mușcel, nu își cunoaște tatăl. Cu mama și cu actualul soț al acesteia a avut tot felul de discuții, iar de fratele vitreg nu se simte foarte legat. Acestea au fost motivele pentru care, în urmă cu o jumătate de an, a decis să se mute la bunici. Normal că el la început s-a simțit puțin dat la o parte. Avea impresia că toată lumea îl iubește pe Emanuel mai mult și pe el nu. Diferența, chiar dacă n-a fost făcută vizibilă așa, el a înțeles-o. Obsedat de ideea că nu-i tatăl lui. Cu toate că la început s-a purtat foarte frumos cu el. Pot să spun că l-a iubit cu adevărat. Dar pe urmă, răutatea lui l-a făcut și pe tatăl să se mai depărteze. Chiar dacă nu locuiește în aceeași casă cu Robert, mama încearcă pe cât se poate să știe și să afle totul despre fiul ei, iar unele lucruri aflate conduc la alte discuții și supărări. Și având în vedere că mama e foarte, foarte supărată pe mine, pentru că am plecat în vama, adică le-am zis că plec în altă parte și am plecat și după aia aflat. Trântește, bușește, bineînțeles replica lui e că de ce m-ai făcut? Bunicii acum, la o vârstă respectabilă, nu țin foarte mult la etichetă, dar au un anumit șablon pe care ar vrea ca și nepotul să-l urmeze. Mi-ar plăcea să-l văd cu cămașă și cu cravată, deci nu cu cap de mort, cu știu eu ce alte desene mai are. Ia întoarce la mine să te văd și eu cum arăți. Păi te enervezi, dar vreau să văd și eu cum îți stă. Nu! Ei, dar nu așa urât, nu fă așa urât. Pleacă de aici. Cum îți permiți tu să vorbești chiar așa? Aoleu, du-te. Hai, uite. Afară. Dar nu mă poți da afară, mă. Nu, te rog frumos să ieși afară. Mă las purtat de val într-un fel, știi? Și încerc să aleg ce e bine și ce e rău. Nu-mi place deloc să dau explicații. Te-ai făcut de râs, să știi, cu purtarea ta. Super. Nu gândește că noi mâine nu mai suntem. Totuși, se poate spune că Robert devine un scump de nepot atunci când are nevoie de bani, dar odată obținuți, face din nou ce îl taie capul, de multe ori împreună cu prietenii lui. Cel mai tare mă deranjează gaura din ureche. Am văzut-o o singură dată și mi-a fost de ajuns să-mi intră mie degetul. Mie îmi plac, eu mi le fac când am chef. A venit vremea ca cei doi adolescenți să se pregătească pentru plecarea spre familia în care vor locui timp de o săptămână, atenți la toate lucrurile de care cred că au nevoie și curioși să cunoască oameni noi. Mai mult, se poate spune că cei doi sunt de-a dreptul încrezători în ce va urma. Poate acolo nu e lumea atât de nebună ca aici. Am înțeles că mai sunt copii din ăștia care sunt cu minți sfinți. Vreau să văd și cum arată un copil din ăsta sfânt. Poate. Și poate te schimbi față de mine, da? Da. Hai, pa, te invesc, pa. La revedere, pa! Mai vii pe la noi, să nu uiți! Săptămâna asta mă aștept în primul rând să nu mai fie atât de obraznică, să respecte pe cei de lângă ea, e tot ce vreau de la ea. Sperăm că se întoarce mult mai motivat. Cei doi adolescenți se întâlnesc la ieșirea din București înspre autostrada Soarelui, de unde vor pleca împreună spre Murfatlar, județul Constanța, acolo unde îi așteaptă familia gazdă. Salut! Bună, Sabina! Chiar dacă par genuri total diferite, Sabina și Robert reușesc să lege repede primul dialog, semn că există, cel puțin deocamdată, o anumită formă de respect între ei. Mă doare la început, știi, când ți le faci. Am multe, vreo 5, 6, 7. Unde sunt toate 5, că văd decât 3? Păi sunt astea 3 și mi-am 2 limbi. Mă gândeam că nu e limba. Grigore a rămas văduv cu 4 copii la vârsta de 34 de ani. Cristina a divorțat la 28 de ani, apoi fostul soț a murit, ea rămânând cu 2 copii și fără vreun sprijin. Credința și apartenența la cultul penticostal i-a unit pe cei doi și pe copiii lor, iar acum formează o familie reușită.
Când intervine Dumnezeu în viața omului, lucrurile se schimbă. Am cunoscut dragostea și iubirea lui Dumnezeu și viața mea s-a schimbat total. În Biblie sunt acele 10 porunci și noi mereu le spunem la copii, prima poruncă este ascultarea de părinți, ca să trăiești ani mulți și fericiți. Într-o familie atât de numeroasă, ordinea, disciplina și decența sunt mai mult decât niște simple cuvinte. Ele în timp au devenit un mod de viață. Mami, am plecat la școală. Cum așa, tu te duci la școală? Maieul face parte din uniforma de școală? Nu. Ok, te-ai dus, te-ai schimbat și pleci la școală așa cum trebuie, cu uniforma, cum ți s-a cerut la școală, ok? Da. Bine. Garderoba celei mari, de exemplu, este alcătuită din haine decente, haine cu care se poate merge la biserică. Ce spun ei este bine și dacă fac cum spun ei, este spre binele meu. N-am fost niciodată tentat să fumez, dar nici nu vreau, nici nu o să încerc, pentru că mai întâi îmi stric plămânii mie și, în al doilea rând, consum banii pe degeaba, pe un pachet de țigări, când aș putea să-mi cumpăr altceva. În primul rând, acei bani care și-ar cumpăra o țigară sau un pachet de țigări nu sunt bani munciți de el. În al doilea rând, este deocamdată în casa mea și așa ceva nu va face, pentru că este în casa mea, nu-i convine stilul meu de viață care îl acord, poate să plece. Copiii cei mari ai familiei și-au asumat deja și ei apartenența la cultul penticostal și nu concep să încalce principiile pe care acesta le promovează. Colegii în care și-au început viața sexuală, dar la noi nici religia nu ne permite decât după căsătorie și eu consider la fel. Copiii mei au fost scoși și ies mereu în evidență prin faptele lor bune. Vreau întotdeauna să fie mândri de mine și să se mândrească cu mine. Noi, frații, trebuie să ne înțelegem bine, să fim uniți, să ascultăm de sora noastră mai mare, Georgiana. Le-am spus, va trebui voi să încercați să învățați cât puteți voi de bine. Așa au ajuns să fie premianți. Fabi, Emi? Da. Haideți cu gunoiul. Imediat. Ei singuri să-și pregătească micul dejun, să strângă masa, să spele un vas, să măture în bucătărie, să șteargă vasele, să le pună la locul lor, să-și facă temele. Este de datoria lor. Cei doi adolescenți mai au puțin până la ajungerea la familia adoptivă și, având deja experiența unor emisiuni deja văzute, își iau niște minime măsuri de siguranță. Sper ca ăștia să n-aibă de gând să-mi ia banii, telefonul, eventual țigările sau eventual machiajul, nu? Cred că ar trebui mai bine să fiu sigură de chestia Sper să nu. Cred că ar trebui mai bine să fiu sigură. Și ce faci? Unde-i bagi? Asta nu mai contează în momentele astea, crede-mă. Sunt nevoită să fac asta. Dacă sunt comuniști. Oh my God. Bună seara! Bine venit! Bună seara! Sabina! Iuliana! Tată! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bine ai venit! Iuliana! Mulțumim! După ce și-au cunoscut viitorii părinți pentru o săptămână, Sabina și Robert urmează să îi cunoască și pe cei care le vor fi frați în această perioadă. Salut! Bună! Sabina, câteodată? Când am intrat prima oară pe ușă, da, m-a speriat. Prima oară când am văzut un băiat cu atâția cercei. Nu i-aș permite niciodată Georgianei, până se va căsătoria, să se îmbrace precum Sabina, cu decolteuri și cu pantaloni de felul acesta. Haide, Sabina, să-ți arăt unde vei dormi. În camera asta vei dormi, aici jos, împreună cu Georgiana. Sus va dormi Emanuel și cu una dintre gemene. Nu vă sperați, dar nu sunt obișnuită să dorm în aceeași cameră cu atâtea persoane. Asta este familia noastră. Da, o să văd cum e. Da. Dar oare cum va fi pentru Robert? Împreună cu băiatul cel mare, Fabian, aici va fi dormitorul vostru. Da, nu pot să dorm pe jos, eu nu dorm cu nimeni. Deci nu este frumos să dormi pe jos. Da, acum n-am ce faci.
a venit vremea ca cei doi adolescenți să cunoască regulile familiei în care tocmai au ajuns. Fiți cuvincioși și respectoși cu noi și cu toată lumea pe care o întâlniți. Da, nu știu, depinde. Fiecare își face patul și ordine după el, adică strânge lucrurile și tot ce îi aparține lui sau posibil și altceva. Eu nu știu să spăl, nu știu, adică vasele? Nu. Vase, depinde, nu cu grăsime sau... Dar ești dispusă să înveți? Mie nu prea-mi place. Eu sunt de părere că pentru asta e făcută mama. Adică a făcut copii ca să-i crească până la urmă, nu? Asta e părerea mea. Nu se fumează, nu se bea alcool și nu se servește cafea de către copii în casa noastră. Ok, o să ieșim afară. Nu mi se pare normal ceea ce fac, nu mi se pare o familie normală, nu mi se pare absolut nimic normal. Facem parte din cultul penticostal. V-am rugat respectuos să ne însoțiți în rugăciunile noastre, pe care le vom face pentru că oricum se știe că de fapt unul singur este Dumnezeu, indiferent de cult, religie, confesiune. Sunt de părere că nu trebuie să strigi în gura mare sau cel puțin nu trebuie să te rogi cu voce tare ca să te asculte Dumnezeu sau să te audă sau neapărat. Nu mă rog de obicei și nu o să... Nu te rogi de obicei? Nu. De felul tău tu nu te rogi? Nu ai măcar o dată pe zi să te închini înaintea lui Dumnezeu, nici măcar Tatăl nostru? Nu mă rog, nu merg la biserică. La biserică mă merg de Paști. Și atât. Atât. Altceva. Trebuie să ne ajutați la treburile gospodărești. Atât aici, cât și la casa noastră de la țară. Ok, asta e pentru mine. Okay. Deja am venit să plâng. Vreau acasă. Cred că ați observat că la noi aici în casă există și un calculator. Copiii nu au voie să intre pe internet. Doar pentru un referat, pentru adică anumite... pe mez nu-i lăsați sau să asculte o melodie. Categoric nu. La televizor au voie? Nici la televizor, doar în momentul în care se cere voie. Wow! Adică televizorul e exact cum, nu știu, mai folosi toaleta sau ceva. Adică nu știu. Pentru tine, dar nu pentru toată lumea. Mama mia! Niciodată nu m-am simțit mai penibil ca acum, niciodată nu m-am simțit mai controlată, mai... Mamă! Odată întorși de la școală, nu mai aveți voie să ieșiți afară. Pe atunci și mai de la școală? Suntem sechestrați? Asta nu se poate înțelege că automat ești sechestrat. La televizor nu, la calculator nu, ieșit afară nu, pe acum pe bune mai rog ca la pușcărie și la pușcărie poți să... Ai și la pușcărie poți să ai telefon și la pușcărie poți să fumezi și la pușcărie poți să ieși în curte. Ce înseamnă cele chestii aplicate pe fața ta? Nu înseamnă mie, sunt doar niște piercing-uri care mie îmi plac și am vrut să mi le fac. Te ajută la ceva? Dar nu trebuie să mă ajute la nimic. Stai așa un pic, că văd că ai ceva în gură sau mi se pare mie? Da, e pe limbă, în limbă. E în limbă? Arată limbă, da. Arată limbă. Oh, îți 2, 3, câte sunt acolo? 2. Arată și pe asta. Chiar nu te incomodează? Nu. M-a strâns așa în spate. Deci cum să-ți înțepi tu limba și să stai cu ele în gură, ținând cont că trebuie să mănânci? Doamne, nu înțeleg cum poate să vorbească, cum se mai și joacă cu ele. Cercei ai în urechi, cumva? Da, am și cercei. Ai și cercei. Hai să-l văd. Chiar sunt curios. Deci nu se poate. Numai unul ai? Da. Ia, chiar arată-mi și urechea cealaltă. Poate e altceva. Oh, chiar că este altceva, exact. Ne dorim foarte mult ca să le dai jos, pentru că o săptămână faci parte din familia noastră. Scot biluțele, atât. Mai vorbim. Pentru părinți, verificarea bagajelor este o măsură cât se poate de justă, indiferent de ce ar putea crede adolescenții. Stai așa un pic, că văd acolo ceva, ai dat cu mâna peste ceva. Da. Ce este acel pachet? Un pachet de țigări. În casă la noi nu se fumează și țigări nu stau la copii. Te rog frumos. Mi se pare ceva normal. Ok, o să-mi iau altul, nu e nicio problemă, okay. E doar 100 de lei. Bun. Aici am șampoane, un demachiant, niște chestii pentru picioare. Dacă ai demachiant înseamnă că înțeleg că ai așa ceva?
Am cum ar fi un fond de ten, un luci de buze, Da. așa. Aceste lucruri pentru o săptămână de zile vor sta la mine. Pentru că la noi în casă, după cum ai văzut, fata mea cea mare de 17 ani, ea nu folosește așa ceva. Te rog frumos. Asta înseamnă că... Vreau și eu frumos, nu... Deci nu vreau să apelez la alte metode. Eu nu pot să fie, da. Este destul de frumoasă și poate că prea frumoasă ca să-și mai aplice acele farduri. Mie nu-mi place să aștept foarte mult. Machiajul va sta la mine. Ok, am înțeles. Toate lucrurile astea la un moment dat sunt trecătoare și, nu știu, noi ca creștini nu punem preț atât de mult pe ele. Și vom lua și pe ăștia. Ia să vedem. Acestea. Sigur nu mai e pe nicăieri? Nu, buzunare nu mai am. Mergem pe sinceritate. Ok. Nici Robert nu scapă de controlul bagajelor, chiar dacă așa ceva îi se pare ieșit din comun. Mai am pe aici niște chestii de păr, fixativ și ceva. Ok. Bani ai la tine? Nu. Pentru că în regulament... Nu, n-am bani. Sigur? Da, sigur. Înseamnă că ai ceva ascuns acolo. Bine, am telefonul. Tocmai, vezi? Mai departe. Ce mai ai în buzunare? Bine, am și ceva bani. Ok, încet, am văzut că mergem pe sinceritate, dar văd că sinceritatea ta nu este Sunt mărunți, real. în rest acolo, n-aveți ce să iei, sunt 10.000, atâta. Scoate tot ce ai. Ok. Ai văzut? De ce uite sinceritatea ta unde este? Și chiar mă faci să cred că și banii ăia numai tai? Da. Nu, chiar atât am. Ce e aici? Asta e laptopul. Oh. Și asta e placa de întins păr. Și un din asta de muzică. Un stick? Și ce muzică ai pe el? Muzică de care ascult eu. Dar de care asculti? Strângem, dai drumul. Dar de ce? Nu mi-l luați. Deci te rog frumos. Sunt foarte, foarte încuiați și... Nu știu, dacă copiii lor nu-mi pasă mie, eu chiar vreau lucrurile înapoi. Deci acesta merge acolo când ai nevoie? Ba da, am nevoie, dați-mi înapoi. Acum se dă stingerea, faci duș și se dă stingerea pentru culcare. Cea de-a doua zi începe, se pare, prea devreme pentru adolescenți, obișnuiți să nu dea somnul dulce de dimineață pe niște ore de curs. Hei! Nu merg la școală. Hai, lasă, plapuma, hai de la școală. Gata, mulțumit. Ok. De aici. Nu trebuie să mă faci pe mine mulțumită, că nu este lucrul ăsta spre mulțumirea mea. Nici Sabina nu primește cu mare bucurie deșteptarea din partea mamei și astfel înțelegem de ce adolescenții sunt îmbufnați la prima oră a dimineții. Un tatăl nostru? Repede, bine? Haideți! Problemele adevărate încep însă abia înaintea plecării la școală, unde, cred părinții, nu se poate merge oricum. Cu ținut asta așa? Și normal, deci nu. Eu nu sunt de acord cu așa ceva și va trebui să te schimbi. Ai cămașa și pantalonii negri care îs uniformă pentru școală. Clar. Nu. Eu spun da. Ce zic nu? Școala include dar mă bea ca așa la școală. Ba, va trebui să te duci la școală. De ce mă pune să mă duc la școală? Eu, atâta vreme cât ești în casa mea, tu trebuie să faci ceea ce eu nu sunt îmbrăcată cum vreau eu și machiată cum vreau eu, nu mă duc la școală. Îți voi da o pereche de pantaloni de la Georgiana și ești ok pentru școală. Fără comentarii, fără discuții. În ciuda nervilor de rigoare, Sabina se supune într-un final, deși concluzia la care ajunge nu prea îi face cinste. Și că am făcut pe mine să mor eu. Povestea se repetă și în cazul lui Robert, doar că e un pic mai lungă. Te rog frumos să le dai jos. Nu. Ei, nu, dar nu se poate să mergi la școală așa. Și nici cu hanoracul ăsta pe tine? Pe ce are? Nu se poate. Te rog frumos să-l dai jos și ți-ai o cămașă pe tine. Frumos. Și ce gest e ăsta? Îți dus cu capul sau cum? Nu știu. Hai că astea le dau, da. Mai zici că... Nu. Sunt exagerate. Mă bucur. Văd că a început să asculti. Da? Da. Ți-am adus cămașa, ce frumoasă este. Frate, nu înțelegi, nu mă schimb. Eu nu sunt frate cu tine, eu fac regulile în casă, da? Așa. Deci eu fac regulile în casă aici. Pune mâna și te schimb acum. Și în ureche nu se poate să mergi așa la școală. Acum, în momentul acesta, îi dai jos, de față cu mine. Ce să dau jos?
Nu-i dau, domne, jos pe ea, deci pleacă de aici. Acum, frate, acum, domnule, dar ce-i vorba asta la tine? Deci îți iau cămașa asta și mă lași în pace. Altceva? Nu. Robert este dispus la un compromis, dar asta nu îl mulțumește pe tată. Degeaba ai pus cămașa și astea pe tine Deci dacă nu. mergi cu cercenul în ureche. Gata, deci nu am zis. Nu ești fată. Nu mă lași în pace. Eu nu sunt cu tine. Așa. Hai, ia-l, fii fericit, bucură-te. Imediat, în 5 minute te pregătești de școală. Bine. Ajunși la școală, Robert și Sabina își dau seama că aceasta nu este de fapt un punct de interes pentru ei. Eu nu merg, mă, nu vezi, uite și cămașa am, uite, zici că sunt copilul străzit cu cămașa. Nu merge frate la școală, du-te tu unde vrei tu, dar nu merge la școală. Și de ce zici din casă? Zici că mergeți la școală. Ca să putem ieși din casă. De ce am ieșit? Nu, n-am chef, hai pa. Pa. Și fiind la mai puțin de 30 de kilometri de mare, cam unde credeți că au de gând să meargă cei doi? Aveți o singură încercare. Ok, hai că tu ești băiatul, deci eu nu mă cuideam Dar tu ar fi trebuit că ești fată. Da, nu vezi ce hal arăt? Haide! Trebuie să fie cineva. Pune și tu mai sus, așa. Aoleu. Sau pește la noi. Hai că oprim. Mai ești nebă? Mergeți la mamaia, hai. Mulțumim. Acum nu vrem să încurajăm dorul de ducă, dar fie vorba între noi, și eu aș da o fugă până la mare. Voi nu? Acum Ce ce facem aici? Hai să stăm pe plajă puțin. Aș bea ceva rece. Mersi, frate. Mamă, ești de bun. Ia săraca. Ce rece e! Mamă, deci ce bine e, ce fraier ești. Hai mă că vin și eu. Asta înseamnă școală, bă, ești nebun, relaxare totală. Ce învățăm noi acum? Neștiind unde s-au dus părinților, nu le rămâne decât să aștepte apariția celor doi, iar apoi vor hotărî ce este de făcut. Când ați plecat voi de dimineață? Păi, la școală. Unde? Că La nu am școală. auzit. Georgiana mi-a spus că n-ați fost la școală astăzi. Și aș dori să știu unde ați fost. Ei, și până la urmă gata, am fost pe plajă, am fost la mare, ne-am distrat, a fost bine și gata. La mare. La mare? Dar bani ca să ajungeți la mare. Am vrut autostopul să vadă. Cum se poate așa ceva, Sabina? Face așa. Cum? Și ce înseamnă semnul Așa ăla? și scrie mamaia. Așa? Adică așa. Deci asta a fost caietul tău de teme? Asta a fost tema de școală? Da. L-am învățat pe M, pe A. Ce m-a deranjat cel mai mult a fost faptul că, Doamne, adică n-ai voie să mergi la mare. Nu are rost ca să mai lungim. Fiecare în camera lui. Păi da, de ce? Așa. Acum ne țineți Este izolați ca cuvântul pe de șoareci în mamă. cușcă. Sabina, Vorbim este pe geamă. cuvântul mamei și nu treci peste el. Te rog frumos. Ok? Acum, da. Nu le pasă de nimic, în jurul lor nu le pasă de consecințe, nu le pasă de pedepse, nu le pasă de nimic și lucrul acesta te pune pe gânduri de multe ori. Lucrurile nu pot rămâne doar așa, de aceea părinții încearcă să găsească o cale constructivă de a le îndrepta. Până la ora mesei, datoria ta este să citești, reflectezi asupra acestor rânduri și, posibil, dacă ai dorința să-mi înveți pe de rost. Nu i-am dat ceva ieșit din comun ca să citească. Era vorba despre una din porunci care Dumnezeu a lăsat-o pentru copii, despre ascultare față de părinți. Neascultând de părinte, automat nu asculți nici de Dumnezeu. Dumnezeu e bun, Dumnezeu iartă. Iartă pe criminal și mă iartă pe mine că am cheltuit de la școală. Aceeași pedeapsă, dacă se poate numi pedeapsă, o primește și Robert, puțin mai reticent din fire, să spunem. Du-te, frate, de aici cu aia. N-ai respect de tată. Da, ce respect? Nu-ți citesc carte și gata, punct. Te va ajuta foarte mult. Cu ce? Este cuvântul lui Dumnezeu și trebuie să ai respect față de el. Și prin aceasta vei găsi aici respect față de părinți. Nici măcar un sfat nu știe să dea, vine și îmi zice că citești aia și gata, te-ai schimbat. Meditează? Da, și meditez dormind. E frumos? Nu, gata, Comportamentul îmi pare tău? rău, îmi pare rău. Încă o dată. Îmi pare rău. Frumos. Sunt niște cuvinte frumoase. Da. Eu, ca părinte, de atâția ani de zile, nu mi s-a întâmplat lucrurile astea. Până la sfârșitul săptămânii mă gândesc ca să intervină ceva în viața lor și să producă
o schimbare. Până la ora mesei, părinții au sperat că cei doi adolescenți vor da semne de îndreptare. Dacă este sau nu așa, ne convingem chiar acum. Înainte de a trece la masă și a servi aceste bucate, Sabina cu Robert, ați avut ceva de făcut? N-am făcut. Chiar deloc n-ai fost curioasă să vezi cam ce scrie acolo? Fabian, te rog frumos, spune-i tu lui Sabina ce scrie acolo în Efeseni 6. Copii, ascultați în Domnul de părinții voștri, căci este drept. Cinstește-l pe tată și pe mama ta, este prima poruncă însoțită de o promisiune, ca să fii fericit, să trăiești mult pe pământ. Nu vreau să trăiesc ca mulți și să cinstesc n-am bani. Dar nu e, deci a cinsti nu înseamnă neapărat prin a oferi bani. A da respect. Ce spui de cuvântul ăsta? A da respect. Interesant. Având în vedere că eu mănânc singur tot timpul și așa, acum mi s-a părut foarte așa oarecum că mănânc cu atâta lume. De ce că suntem la cantină? Până la urmă, uite cum facem. O să lăsăm mâncarea aici. Să ne ridicăm ușurel, o să ne ducem în cameră, ne punem în pătuți și ne trezim peste o săptămână. Ce zici? Săptămână. E de bună? Ne pare rău. Pentru că niște copii atât de frumoși ca voi aveți un astfel de comportament. Poftă bună, good night. Da, mulțumim. Wow, îmi pune pe nu știu cine să mai vorbească, pe mă doarme mai rău. Mai vrea să mai și mănânc. Mi-e dracu toată pufă de mâncare. Chiar dacă adolescenții au chiulit de la școală, temele ar cam trebui făcute și cum Georgiana știe că de la cei doi nu va veni vreo inițiativă, se oferă bucuroasă să-i ajute. Trebuie să învățați oceanele și continentele. Nu mai cele învățăm mai nimic. mari fluvi din fiecare continent. Care sunt oceanele? Spune oceanele, le știi? Oceanele? Da. Oceanul Pacific, Oceanul Atlantic. Păi fetița îți dă-i tocilară. Nu știu cum poate să învețe în halul ăsta. Vase curat, învățat, masă, copii. Deci că e căsătorit. Tu nu știi nici continentele? Și Antarctica. Păi tu cum ai ajuns în clasa 11? La hartă o să te scoată așa, deci ai văzut cum arată harta, nu scrie nimic și tu trebuie să iei așa. America de Nord, America de Sud, Europa, Asia, Africa, Australia, Antarctica. Așa trebuie să le știm. Da. Talk with the hand. Atât. Zici că am făcut geografie toată viața ei. Le știe pe toate. Aia e acolo, aia e acolo, aia e acolo. Aoleu, mâncați aia și... Care sunt vecinii României, știți? Moldova. Da. Ucraina. Da. Dar vă chiar mă face să... Nu știi nimic? Pară proastă, nu! N-am de gând să mă fac ghid turistic. Și sunt mulțumită destul că știu capitala României. Mi-e de ajuns. Iugoslavia, da, 3. Bulgaria. Da. Dacă le rețineți pe astea, o să obțineți o notă de trecere. Sabina încă nu dă semne că ar vrea să adopte măcar ceva din felul de a fi a celor din Murfatlar, iar asta conduce la o nouă discuție din care se află lucruri importante. Și cu blugii ăștia, bă, pe nu o să te lase, mă, să ieși din casă. Etena. Ce cu îmbrăcămintea asta la tine așa? Asta este moda pentru voi? Da. Dacă tu așa stai în casă, atunci când ieși afară, te duci la o plimbare, te duci la o întâlnire, cum te vei îmbrăca? Mai hot. Tu, într-un fel, ai vrea să apari femeia fierbinte. Nu, mi se pare că sunt femeia fierbinte în momentul ăsta. Nu ești deloc decentă, Da, deci îmi pare rău. necos. Deci mie pur și simplu mi-ar fi frică să te las așa afară, la sta cu frica în sân, ca tu să nu ajungi să fii, știu eu, violată sau abuzată. Așa? Da, așa. Cu cine merge, nu cu cine nu merge. Dar nu cred că tu chiar atât de puternică ești să nu cedezi. Da, dacă nu-mi place, nu. Ai cedat vreodată? Nu pot să zic ce dată, a fost în momentul în care eu am vrut. N-am cedat niciodată. Să înțeleg că tu ai vrut vreodată să se întâmple lucrul ăsta? Da. Încep să-mi schimb ideea despre tine. Pentru dragoste nu e o anumită vârstă. Ascultă aici la mine. Eu mi-am început viața sexuală în momentul în care m-am căsătorit. Am fost sigură că este partenerul meu de viață pentru tot restul vieții mele. Tu mai ești cu acela? Nu mai sunt. Ok, și acum ce faci? Poate deocamdată nu mai sunt. Te oprești aici, nu mai faci sex? Poate voi fi. Nu, poate... Da, până acum n-am făcut. Păi asta este ideea, ceea ce vreau să spun eu, că tu
Dacă te-ai dăruit la unul, da? Te dorești Nu. la al doilea, nu? Da, normal. Acum Da, dar fiecare este- face sex e- când vrea și cu cine vrea. Așa. Asta este viața pentru voi. O viață haotică. Pentru mine Pur că și fac, simplu că este nu o viață fac, haotică. Pentru mine the same, deci exact același lucru. Părerea mea este că tu așa nu vei ieși afară și nici în casă nu vei sta. Ok? Sunteți o comunistă. Mulțumesc. Mulțumesc și eu la fel. La revedere. Da, la revedere. Uite de aici. Chiar dacă nu a fost deloc de acord cu mama, Sabina și-a schimbat garderoba, condiție de altfel de a ieși din casă, pentru ca mai apoi să plece împreună la casa de la țară a familiei. Faceți mișto de mine? De la țară. Frate, ce e aici? M-ați adus la drumuri și poduri la ce? Nu la drumuri și poduri, la construcție, uite aici și cu băieții. Vai, de capul. Ne apucăm de treabă. Bună ziua, bună ziua. V-am adus forții noi la muncă. Bine, Hai, bine ai venit. Minte, chiar nu a adus nimic, eu nu o să fac nimic aici. De ce? Nicu. Robert. Uite, avem nevoie să mutăm BCA-urile astea de aici, le băgăm în camera aici. Păi, dar e așa de greu. Ia, Nici hai, nu pot să încearcă, hai, ridic, încearcă. dar mă murdăresc pe tricou. Nu, ia Fabi, ia încearcă tu. Ia încearcă. 10 kg, cât ai? Uite Fabi cum le ia. Da, da, mă murdăresc pe tricou. Ia și așează la acolo. Avem Așează la acolo. Hai, și ce hai, încearcă și tu. tricou acum și Hai, după- încearcă, dar am venit la muncă acum, nu stăm să ne uităm. Te-ai murdărit. Hai. Hai. Dar nu că n-avem mulți, vreo 100 avem de cărat. Așa, ok. Hai, luăm amândoi, hai. Stai că-mi prins mâna. Aoleu, acum ți-e frică să rupi și deștele. Păi, da, normal. Așa, uite așa se face treaba. Îl apreciez că m-a ajutat și nu cred că e chiar așa de rău cum credeam, cum spunea el. Deci n-a fost greutate, nu? Nu, Robert? Da, n-a fost greu deloc. Păi așa se învață omul să muncească, de tânăr. Gata. Sigur. Deci în felul ăsta ne învățăm, așa creștem. Dar eu nu o și să devenim- ajung, frate, pe șantier. M-aș bucura foarte mult ca să ajungi la facultate, să mergi mai departe, da, normal. dar și la facultate trebuie întreținută cu bani. Așa, și... Pe tocmai. Și costă. Păi, și în felul ăsta și ne am organizăm. cu ce. Și puțin pe șantier, și puțin și câștigăm. Allez, danse, danse, viens dans mes bras. Allez, tourne, tourne, reste avec moi. Allez, partons vite, si tu veux bien, dès le jour. Le soleil... Poiana, mai multă bucurie în familie. Mă bucur despre Robert pentru că chiar dacă este mult de lucrat la caracterul lui, totuși în final cedează și dacă insisti, dacă știi cum să-l abordezi, se poate lucra cu el. Sabina are parte și ea de o surpriză, sau mai bine spus de o propunere categoric inedită pentru ea. Noi avem niște oameni care lucrează la o casă și în fiecare zi noi le pregătim masa. Pentru? A găti ți se pare amuzant. Eu n-am gătit în viața mea. O să încercăm și o să vedem că o să vezi că o să iasă bine. Mă dor unghiile. Poate încercăm să le scurtăm? Să le scurtăm? Nu. Uite, sunt niște roșii de spălat, brânza este de spălat și de așezat pe farfurie, cartofii de spălat. Haide să încercăm, că nu este greu. Nu fac nimic. Deci chiar nu este greu să facem lucrul ăsta, serios. Am observat că ei sunt copii învățați ca totul să li se aducă ca la botul calului, nu sunt învățați să muncească. Sabina, nu așa. Păi și ce? Păi uite, eu fac aici deasupra, tu ce faci? Așa îi faci și mamei tale acasă? Mama nu mă pune să curăț cartofi. Nu? Nu, și când mă pune fac mofturi și știe că eu nu sunt bună la bucătărie și mereu pune pe sora mea. Tatăl tău nu ajută pe mama ta prin bucătărie? Care dintre ei? Ai mai mulți? Nu, am avut. Ai avut? Ce s-a întâmplat cu tatăl tău totuși? Sincer, aș vrea și eu să știu. Adică nu prea m-ar interesa, dar așa de curiozitate. Pe tatăl tău tu l-ai cunoscut vreodată? Știi cum arată? Știi cine este? Nu? Știu doar că îl cheamă Pop Sorin Florin. Sau invers, nu știu. Chiar n-ai vrut să știi tu cine este tatăl tău? N-ai vrut să... Nu, și nici nu vreau. Ai putea să-mi spui vreun motiv pentru care mama ta s-a despărțit de tatăl tău? Era cu
chestii gen, nu știu, amenințări, plecat, cluburi, femei multe, furat din casa aur, amenințare, nu știu, amenințau pe mama, o bătea și multe altele. Și s-au despărțit până la urmă, că au vrut să o omoare, din câte am înțeles eu odată. Mama a trecut și ea prin tristețile și momentele ei destul de grele. Nu o putem judeca pe mama. În momentul în care mergi fără un tată, ai cea mai mare nevoie de o mamă. Niciodată nu s-a gândit de ce fata face așa, de ce face așa, adică ea se gândește, ție nu-ți lipsește nimic. Tu nu ar trebui să-ți faci griji pentru nimic. Ai mâncare acasă, tu ai tot ce-ți dorești. Tu nu ar trebui să suferi, nu ar trebui să plângi, nu ar trebui să faci absolut nimic. Tu ai tot. Greșit. N-am avut tot. Ajunși într-un final și la școală, cei doi adolescenți trebuie să-și dovedească acum cunoștințele pe care le au. Aici Africa, Australia, Asia, Europa, America de Nord și de Sud. Antarctica. Știi ceva pe insule? Nu. Nu l-ai învățat? Nu. Cine l-ajută? Ia să vedem. Hai, ajutoare. Da, peninsule. Prima dată le repezi peninsule din America de Nord. Da? Hai, inteligentă. Repetă prima dată. Da. Alaska, Labrador, Florida, Yucatan, California. La tablă e iurea, pentru că eu nu prea ies la tablă și, nu știu, m-am simțit așa prea în centru atenției. Mie nu-mi place geografia, dar am învățat niște lucruri noi. Nu știu dacă o să folosească vreodată, dar asta e. În săptămâna pe care cei doi adolescenți o petrec la familia gazdă, singura legătură pe care o au cu părinții este o scrisoare pe care o primesc de la aceștia. Prima care află gândurile mamei este Sabina. Oi, se face rău. Nu-mi plac, sunt prea sentimentale. Hai, chiar sunt Scumpa mea, pentru început aș vrea să știi că te iubesc foarte mult și că îmi lipsești. În ultima vreme m-am gândit la... Poți să mă opresc? De ce? M-am gândit la tine și, printre altele, am ajuns cu concluzia că suntem amândouă orgolioase. Eu mi-asum într-un fel vina de a nu fi fost mai alături de tine în momentele dificile din viața noastră. Sunt momente în care mi-e greu să realizez că mi-ai crescut și că azi, mâine, vei fi pe picioarele tale. Eu cred că nu ești pregătită pentru asta. Aș vrea ca din această experiență să iei tot ce mai bun și să te gândești mai mult la viitorul tău. Tu nu ai știut să apreciezi eforturile pe care le-am făcut ca să vă ferești de greutăți. Familia ar trebui să fie totul pentru tine, ceva sacru și tainic. Nu vreau să suferi cât am suferit eu și de aceea spun să fii mai responsabilă. Cunoaște-te, iubește-te, învață și iarăși învață. Asta îmi doresc la tine, iubita mea, să ai un viitor frumos, să nu depinzi de nimeni și să fii fericită. Ești deșteaptă și ai să reușești. Aș vrea să fii mai apropiată de mine, să fiu prietena ta și confidenta ta. Dacă renunți la minciuni și dacă înveți mai bine, promit să fac și eu tot posibil să fiu un pic altfel de acum înainte. Mami, eu te aștept acasă cu toată dragostea mea, ai grijă de tine să te întorci cu bine. Mă bucur că și-a dat seama că și-a greșit undeva. Că mama într-o ceartă amândoi au partea lor de vină. Mi-a mai scris așa, nu știu, când mai plecam sau... Dar nu știu, nu așa. Acum ți se pare ceva poate mai pătrunzător, nu? Da. Sper să nu fie doar vorbe. De multe ori copiii nu înțeleg mamele. Sau chiar nu înțeleg părinții amândoi. Pe mama o poți înțelege numai în momentul acela în care... Să devii mama. Tu vei ajunge mamă. Ești conștientă de lucrul ăsta. Da, dar ea, nu știu, are dependența care să înțeleg pe ea. Deși n-am fost mamă, n-am trecut prin ceea ce trece ea, dar ea nu mă înțelege pe mine care sunt copil și ea a fost copil. Aceasta este mama care Dumnezeu ți-a dat-o. Trebuie să o înțelegi așa cum este ea. Sunt foarte multe lucruri care trebuie făcute și o mamă nu poate să le cuprindă pe toate. Și atunci copiii trebuie să vină pe lângă mama și să o ajute pe mama la diferite lucruri. Vin pe lângă mama ta, poate că îi umple inima de bucurie și nu că poate. Pur și simplu, asta este adevărul. Se creează acea relație de mamă-fiică, dar pe lângă asta se creează relație de prietene,
Mă voi ruga la Dumnezeu pentru tine ca tu să ajungi bine în viață și deja încep să faci parte din familia mea. Mulțumesc! Nu uita că mama ta te iubește mult. A venit vremea ca și Robert să afle gândurile nu ale bunicilor, ci ale mamei sale. Aoleu, scris urât al lui mama. Nu. Bună, mamă, încă sunt supărată pe tine, dar îți simt tare mult lipsa. Mi-e dor de tine, la toți ne e dor. De mult vroiam să-ți spun ceva, că deși de multe ori ai avut impresia sau încă o mai ai că îl iubim pe Emi mai mult decât pe tine, eu știu că undeva în sufletul tău ai înțeles că el, fiind mai mic, a necesitat puțină mai multă atenție. Atât eu, Marius și bunicii vă iubim la fel pe amândoi. Mă gândesc cum ar fi fost să-ți fi putut oferi mai multe, dar chiar și așa, abia aștept să se termine săptămâna asta, după care sper să te vei întoarce acasă, să fim din nou împreună zi de zi și mai sper să vii cu altă gândire despre viață, despre tine, despre noi, despre tot. Mama care te iubește necondiționat, așa cum ești tu. Copii mari și mici și mari. M-a impresionat scrisoarea de la mama, atâta ce m-a enervat faza cu... Vai, că încă mai sunt supărată pe tine și nu știu ce. După ce că nu mă vezi, frate, atâtea zile, mai zici că încă mai e supărată pe mine. Mama e mamă, nu? Da, n-am mai vorbit de mult cu ea, chiar mi-e dor așa de ea. Știu că ce scrie acolo, adică aici e adevărat, adică cu faza cu fratele meu, că eu așa am crezut mereu că lui cumpărau mai multe și chestii de gen și am crezut că îl iubește mai mult pe el și știu că mi-ar fi oferit mai mult decât poate. Te așteaptă cu drag acasă. Dacă nu s-ar mai enerva tot așa din orice și probabil m-aș duce la ea să stau. Ce trebuie să mai știți este faptul că tatăl este predicator la Biserica Penticostală din satul natal, biserică la care adolescenții s-au lăsat convinși să vină. Dumnezeu, pentru că El ne poartă de grijă și El este salvarea și sprijinul nostru clipă de clipă. Mulțumesc pentru Sabina și Robert, Doamne. Îți mulțumesc că și Tu iubești și pe ei, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că și ei în această zi, Doamne, au avut această curiozitate ca ei să intre într-o casă de rugăciune, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne. Te rog, lucrează Tu la inima lor, atinge-le inima lor, Doamne Iisuse, cu prezența Ta și cuvântul Tău Sfânt, Doamne. Eu am preferat așa, dacă să stau o clipă așa și să mă gândesc că chiar ar exista un Dumnezeu și i-am zis câteva așa cuvinte în gând și așa, chiar dacă nu sunt convins de existența concretă a lui. În momentul în care am ieșit din biserică, l-am văzut totuși pe Robert un pic ochii înlăcrimați, ceea ce m-a făcut să înțeleg că totuși ceva el a fost mișcat. Georgiana își petrece timpul cu prietenii într-un mod diferit față de cel al adolescenților, care se trezesc în fața unui nou fapt împlinit. Noi de obicei organizăm niște întâlniri cu tinerii și mergem acasă la un bătrân, la un om în vârstă și să vedem cu ce îl putem ajuta. Chiar dacă este vorba de un voluntariat, munca este luată în serios, lucru de care adolescenții își dau seama curând. Frate Dumitru, ce faceți? Uite, îmi pare bine că vă văd. Da, veniți să faceți o treabă, dacă aveți. În toată ziua, dacă aveți. Vă poftim. Spor la treabă. Nu zicem de-astea? Și pofte la treabă. Haideți, bă, odată! Mă simt și eu bine că știu că am ajutat pe cineva care chiar are nevoie de ajutor. Că poate la rândul meu o să fiu și eu ajutat. De la căratul lemnelor și a cărămizii se ajunge la munca în grădină, bucuria Sabinei. Asta? Nu, păi ăla e usturoiul, ăla e important. Păi uite, astea mici, ierburile astea, buruienile. Noi suntem fete și ar trebui să fim domnișoare, dragă, nu să stă prin grădină. Lasă că ești și domnișoară și faci treabă în grădină. Femeia e baza. Dar el ești tu la rând. Femeia e baza. Asta? Ce ai
faci, Sabina? Nu mai intru. Ce? Urzica. Nu mai pot, gata, a terminat. Frate, în primul rând, prea multă muncă. Doi mai au și urzici în grădină, mi se face rău. Nu mai plec de acasă. După o asemenea zi, Sabina simte că mai are nevoie doar de un pat moale și cald. Și cum experiența se apropie de final, mama simte că e nevoie de o ultimă discuție, poate cea mai importantă dintre toate cele de până acum. Ce frumoasă e! Mulțumesc! Asta și îndrumări. Și vreau să citești tu singură. Din partea mea, pentru cel care a fost copilul meu, pentru o săptămână îți ofer această carte în ideea că vei dori într-o zi să afli câte ceva despre cel care este creatorul tău, adică Dumnezeu. Te rog să citești următorul pasaj. Faptul că Dumnezeu te iubește, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât l-a dat pe singurul lui Fiu născut, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Și să știi că singurul care te iubește, în momentele tale de singurătate și în acele momente în care tu te vei simți marginalizată, te vei simți dată la o parte. Și acela este Dumnezeu care iubește toată lumea. Și eu te iubesc. Mulțumesc și eu pentru dumneavoastră. Mă bucur că am avut această ocazie să te cunosc. Aceeași atenție și răbdare este acordată și lui Robert în ultima seară pe care acesta o petrece la Murfatlar. Ceea ce doresc de la tine este să îi acorzi și tu acea dragoste mamei tale. Știu că și ea la rândul ei așteaptă din partea ta ceva mai mult. Da, știu. Este așa, nu? Da, așteaptă. Știu că așteaptă mai mult. Nu uita că atunci când vei trece prin necazuri și când vei trece prin probleme, mama ta va fi lângă tine și lângă voi amândoi va fi unul singur, Dumnezeu. Dumnezeu care iubește întreaga omenire și te iubește și pe tine așa cum ești tu. Am pregătit aici ceva frumos pentru tine. Primul este Noul Testament. Așa? Cât de tare! Foarte tare! Și un urs. M-a impresionat foarte mult gestul mamei, foarte. Adică chiar nu mă așteptam. Mi-a plăcut și cum a vorbit cu mine. A oferit dragostea de mamă și chiar m-a considerat unul dintre copiii săptămâna asta, în adevăratul sens al cuvântului. Prima care își va lua la revedere și va pleca spre casă este Sabina. Multe salutări familiei tale. Oh, prințezo! Hai, dragă, să mă îmbrățiși și eu. Ce doresc fericire! Hai, ai grijă de tine și vezi ce faci. Ok. Ne mai auzim. Robert se desparte și el acum de cei care i-au fost părinți și frați pentru o săptămână. Toate cele bune și mi-a părut bine încă o dată. Și ai grijă de tine. Ai grijă de tine. Mi-a părut bine, Robert. Sper să ajungi cu bine. Hai, mă. Hai, mă, nu plângeți. Drum bun, Robert. Mulțumesc pentru tot. Ne-am obișnuit cu ei și fiind familiarizați cu mulți copii, nu ne-a fost greu să mai integrăm încă doi în mijlocul lor. Lasă că o să-l mai auzim pe Robert la telefon. Când o să vină la mare să
să nu-și caute cazare, îl cazăm la noi. Sunt niște copii deosebiți. De multe ori nu-și dau seama de anumite lucruri din viața lor. Dar ei trebuie sfătuiți. Cu multă răbdare și cu multă dragoste, acești copii pot să ajungă cineva în viața lor. După 3 ore de drum, Sabina ajunge în București, acolo unde o așteaptă mama și sora ei. Bine, hai! De fapt mi-a fost dor de tine. Ce? Dar ce ți-ai făcut la păr? Nimic ăsta e pără. Ce mă fată? Dar nu te-ai bronzat și tu un pic așa? Unde? În casă? Afară? La mare? N-am avut să mă bronzez, că trebuie să stau în casă, sau ne-a pus la treabă, să umblu prin grădină, să fac nu știu ce. N-a rămas cam fără unghii. E mai bine acasă sau e mai bine acolo? Mama, că e mai bine acasă. Da. Abia așteptam când am ajuns acolo, va veni să plâng de nervi. Câți frați ai avut? 6. Este foarte greu să fie departe de casă. Chiar dacă atunci când veneam acasă și făcea numai prostii și mă supăra, dar parcă mai rău e fără rău. Ce nu suport! Guța mea! Într-un final, Robert ajunge și el acasă, acolo unde îl așteaptă bunicii, dar și mama, cu care are multe de vorbit. Salut! Ai venit? Nepotul rebelul. Da. Fiul era doar de noi? Da, Precis? normal. Dar de maică ta-ți era mai mult. Bine ai venit, mama. Bine te-am găsit. Că nu arăt frumos ești. Da. Parcă a venit puțin mai spășit decât înainte, așa, și oarecum cu o bucurie că s-a întors în familie. M-a dus pe șantier. Așa? Și m-a pus să car bolțari, beceauri, ce erau ele. Și? Fă greu? Da. Dar ce concluzie ai tras de aici? Că nu o să ajung pe șantier și trebuie să învăț ca să nu ajung pe șantier. Felicitări! Ai văzut că munca de jos e un pic cam grea? Ce un pic, e tu foarte ai impresia că tu înveți pentru mine? Nu, da. Când eu îți explic, Robert învață mama ca să o duci ceva mai bine. Eu îl cunosc foarte bine și cred că ceva s-a schimbat. Să știi că mi-a lipsit mult săptămâna asta. Da. Așa cu certurile noastre. Și mă bucur că ai venit acasă. Asta făghet. Chiar i-a fost dor mamei de mine. M-a impresionat că a venit și că a trecut peste toate. Seara asta mergem acasă. Ei mi te așteaptă. N-a putut să vină aici, că e un pic răcit. Dar te așteaptă acasă. Da. Bine. Hai. Hai, băiatul. Vezi ușa? Se apasă clanța și se deschide în partea dreaptă și pe aia o închizi în partea stângă. Dacă ai crescut prost până acum, ei, de acum încolo să știi că viața ta se va schimba. Că te țin aici la mine cât va trebui și am să fac copil din tine. Om!